Bă, hai să vă spun. Știu că sunteți invidiați. Sunt prea simpatic, sunt prea șmecher, sunt prea așa. Și mă luați cu comentarii urâte pe Facebook și nu-mi place. Eu sunt simpatic, sunt frumos, sunt șmecher, sunt toate calitățile am și voi mă luați cu comente urâte. Eu vă spun de binele vostru, vă fut, nu mă vă înjur acum, că mă enervați. Bă, sparg aici, tot să moare mama. Vă omor, bă, credeți-mă că vă omor. Dacă mai mă luați cu comente urâte să moare mama mea, pe mama care e viața mea, vă omor, bă, vă omor, credeți-mă, nenorociților. Să știți. Știu că nu știu să vorbesc prea frumos, nenorociți, dar se înțelege așa. Hai, să nu aveți parte de iubirea voastră, de nevastele voastre, dacă mai dați comente urâte. Sunt prea simpatic așa și de-aia mă luați așa, că am tupeu, mai șmecher așa. Du-te-ți vă, dracu, hai.